Bine, câteva gropile au rămas închise N-a pătruns soarele. de la Mircea, când a lucrat Mircea. Aici curge apă și sapa, cum se zice sapa? Sapă. Românii folosesc mai mult spală. Spală? Da. Ma e normal că apa spală. Ma se spală haine, nu? Dorin, tu că ai văzut canton de aici, era folosit Le-a plofat? în urmă? Înainte? Da, au fost folosit. Cine l-a folosit? Păturarul de la mine. Nu fix. Da? Nu fix. Cine? Era fix? Stătea aici? Da. Dormea aici? Da, aici am dormit și eu. Și tu? Da. Sunt camere aici. 5 camere. Vedi că acum s-au furat tot. Tot, păi, dar cine ăștia din Ștaia au furat? Păi au făcut bine, era un păcat că Dar era... nu pot dărâmat. A fost bun. Bun. Multat un pădurar care s-a pușcat aici. Pădurar s-a pușcat? Da. De Sau ce? Din cauza nevestă, din cauza lui nevastă. Ce a făcut? E gelos. Gelozia. A pușcat nevastă? Nu, păi au omorât-o cu toporul. Și după aceea s-a împușcat el. A murit? Pe cum l-a murit? Ce? Cum l-a murit? Au omorât-o cu toporul, i-a dat în cap, i-a tăiat capul. Cu un topor? Da. Ok. De atunci strângea mure, smeură, toți pădurarii, ciuperci, Știu. merci. Avea o cotă. A? Da. Avea. Nu, dar le aducea la ei și ei îți dădea bani, dar ei îți dădea cât vrea ei. Că acolo dădea bani. Ăsta făcea, ăla de la drumul Marinei, toți pădurarii. Avea o normă. E acum e în pușcărie el? Nu, e mort. E mort. S-a ținut E și mort. el. S-a împușcat și el. După s-a pușcat Da, singur. în 2 zile. După, dar nu a anunțat tragedia. L-a găsit un băiat de-a lui. Mort aici. Că tot pădurarul a fost, dar pe partea aia, la Bănia. Pe la Bozovici, părții de-alea. Fiul său. Și fata lui a lucrat la direcție. Ceva, șefă. Știe toate, Dorin. Pare un ziarist. Și-a ratat cariera. Ce? Ți-ai ratat cariera. De ce? Trebuia să te faci jurnalist. Vezi, mă uite că... Dar un jurnalist ca nu scrie. Nu trebuie să știi mult să scrii. Nu, păi un jurnalist ca nu scrie. Trebuie să ai minte. Amândoi, Dorin. Păi fără să scrii. Fără să scrie ce faci. Cum se poate comunica? Reporterul nu merge cu scrisul. Merge nu. Cum să cu nu? întrebările. Păi și nu le are scrise. Lasă că unele le are scrise, unele le are în calculator. Le are în cap. Că nu-i prost, lasă-l dacă de reporter. Cu Dorin nu. Ce? Dorin, cum vrea el. N-ai văzut și la televizor ce are reporterul mapa în față ca să știască ce se întâmplă în țară? N-are. Merge cu microfonul acolo și... Vedeți ce concepție are. Ce s-a întâmplat, de ce l-a omorât pe ăla, de ce a înviat ăla. Nu merge cu Dar mapa. Dorin nu a încă rezolvat o problemă mare. De ce noi venim aici? O rezolvă, îți promit eu că o rezolvă. I-am dat un fel de temă. De ce noi de asociație venim aici?
Lasă că se rezolvă. Până Și? la... El Nu dă răspuns. No. E normal, Florentina, că nu dă răspuns. Las că îți dau șef. O să Pentru că el nu poate știe că nu a primit. Numai cine a primit dragoste poate a da dragoste. Așa e. Asta e o probă, nu? E un concept străin, afară din el. Trebuie să mă interesez și eu, că eu nici eu nu știu la chestii de astea. Mă interesez și atunci spun. Da. Sunt curios de răspuns. Sunt curios de răspuns la care ajunge. Am să mă interesez și o să-ți dau răspuns. Bă, ieri a avut ocazie, putea vorbi cu părinte Cristian. Cine? Tu. Am uitat, vezi? Am uitat. Păi la amândoi am uitat. Păi eu nu Cum să E, uiți? Nu mi-a sărit prin e o cap. persoană potrivită. Da, cum să Nu mi-a sărit, am uitat că deschideam eu subiectul, dar uite, nu mi-a venit prin cap. Câte ai pe suflet, nu-ți mai vine nici să mai gândești. Că dacă gândești, grăbești, doar.